și frumusețea se dobândește. Nu toate au norocul să se nască frumoase și unele sportive au recurs la operații plastice. Despre intervențiile chirurgicale de înfrumusețare vorbesc cu invitatul meu de astăzi, chirurg plastician și cu multe alte titluri, Anatolie Taran. Așa, pe la Spitalul de Traumatologie și pe la multe alte, așa, cu multe activități sunteți dumneavoastră, dar activați și în domeniul chirurgiei plastice. Mulțumesc mult de invitație. Evident că activez din anul 90 până în prezent ca chirurg plastician. Așa, astăzi vom vorbi despre acest domeniu, despre frumusețea dobândită cu ajutorul bisturiului. Recurg multe moldoveni, sau și moldoveni, de ce nu? Pentru că și bărbații recurg la operațiile estetice, nu? Desigur, și bărbații recurg la intervențiile chirurgicale estetice, în cel mai des caz dânsii recurg la transplantul de păr prin două metode care există, sau prin TFI, adică un singur păr se transplantează în zonele respective, sau cu lambourile prin migrare tot în aceeași zonă care este deficit de păr. În unele cazuri, bărbații recurg cel mai des la blefaroplastie sau înlăturarea surplusurilor, ridurilor sau surplusului de piele din regiunea ploapelor superioare sau inferioare în cel mai des caz, sau a pungilor de grăsimi care apar pe parcursul vieții sale. Dar totuși, dacă facem așa o paralelă sau un calcul femei-bărbați, procentajul totuși 1 la prevalează? 3. 1 la 3, adică femeile, evident că se înfrumusețează, se îmbunătățesc sau imaginea dumnealor, evident, și nu întotdeauna recurg la bisturiu, vreau să vă zic. Nu numai cu bisturiu se ar putea sau se efectuează intervențiile respective de înfrumusețare. Acum, prin metodele mai noi, cu lazerul, sunt, probabil, evident, și metode mai noi și cu lazerul și cu aceleași injecții cu diferite preparate. Bine, acelea nu sunt invazive, evident. Mini-invazive, dar tot intră în categoria putem numi operații plastice? Sunt tratamente de înfrumusețare. Produselor estetice. Așa, evident. Da. Dar ce a apărut nou pe piața noastră, dacă spuneți că nu doar prin bisturiu, avem ceva inovații în domeniul chirurgiei plastice? Sunt mai puțin invazive acum sau nu aceste Eu personal, tratamente? cum spuneam, fără bisturiu, intervențiile fără bisturiu, scoaterea ridurilor sau înlăturarea ridurilor din regiunea feței de diferite zone, corecția buzilor cu un preparat care este, nu vreau să fac reclamă, dar fără publicitate, doar acidul hialuronic? Nu e acidul hialuronic. Bine, dar nu dăm marca. Nu dăm marca. Tot e un preparat care se absorbe în decurs de 2 ani de zile, cel puțin. E un preparat sintetic. Este nou? Este nou. În ultimii 2-3 ani de zile îl practicăm. Nu e acidul hialuronic care se rezorbă în 0,5, adică în 0,3-0,4 luni de zile, adică în termen restrâns. E un preparat sintetic. Mi-ați spus să nu vă spun denumirea, dar în fine. Dacă acesta este acidul hialuronic, celălalt ce este? Știam de un silicon care nu se... Un sintetic. Nu este sintetic? E sintetic. E sintetic, dar acidul hialuronic? Este un preparat biologic. Biologic, natural, din acest motiv și se reabsorbe, da? Din produse naturale, dar dacă nu este natural, atunci ce se întâmplă se descompune. în timp? Se descompune. E un preparat. Nu știam despre această nouă metodă, trebuie neapărat să ne arătați. Da, care se descompune și de ce vă spuneam că se folosește în ultimul timp. Evident, și dumneavoastră și noi am discutat prin faptul că la mulți sportivi sau la multe doamne se dezvoltă boala varicoasă sau datorită funcției exagerate a membrilor inferioare pot avea schimbări în regiunea membrilor inferioare, ceea ce duce la apariția venelor sau acelor capilare care sunt vizibile la îmbrăcarea îmbrăcăminte, lingerie respective. De ce eu, în așa caz, iarăși recurgem la o procedură de flebosclerozare sau închiderea suprafețelor respective de vene patologice. Iarăși cu ajutorul anumitor preparate, injecții speciale în zonele... Nu este laser. Nu, este și cu laser, dar noi practicăm cu injecții de flebosclerozare. Un preparat sclerozant german care duce la dispariția venilor respective. Adică la uscarea lor. La uscarea lor, da. Ca să înțeleagă și telespectatorii. Da, dispariția evidentă a lor. Fiindcă preparatul se introduce direct în venă. Nu recurgem la intervenții chirurgicale, fără bisturiu, procedurile respective, cum spuneam. Și de ce rezultatul estetic în cazul respectiv este foarte favorabil. Multe doamne știu de asta și multe doamne recurg la procedurile respective, dar nu
nu vreau să spun că toate sunt documentate cu modalitatea, tehnologie și rezultatele care apar în rezultatul procedurilor sau tratamentului mini-invaziv respectiv. Am înțeles, dar vă întrebam despre inovații, despre cele mai invazive, care ziceam, spre exemplu, implanturile mamare, abdominoplastia sau operațiile mai complicate. Au apărut ceva ce ameliorează sau care le fac să treacă mai ușor acea perioadă, chiar și operația, dar și perioada de reabilitare. Vă spuneam chiar în ultimul training care am avut la IPAS, ceea ce ține de chirurgie estetică mondială, un curs de 3 zile, la care au fost prezentate câteva rapoarte referitor la ultimele tehnologii, adică același inovații noi de lipoaspirație ultrasonografică, care un aparat special care tot aceeași lipoaspirație, dar în capul lui are un monitor sau un fel de care distruge țesuturile grăsoase la distanță și le absorbă prin tuburile respective, ceea ce diminuează evident procesele inflamatorii locale. Adică sunt mai puțin traumatizate țesuturile locale, recuperarea, reabilitarea pacientilor au mai puțin timp și de ce rezultatul estetic și cosmetic este mai bun. Spuneați de implantele mamare, evident că și în implantele mamare sunt unele schimbări sau performanțe prin faptul că acele implante mamare care le cunoaștem noi de 5-10 ani în urmă, care nu spun să rupeau sau să spărgeau sau să deteriorau suprafața lor de plasă care vine asupra gelului, ele deja au 5 straturi. Adică implantele care le aplicăm noi acum, fie de orice produs american sau european, ele au în componența sa 5 straturi, ceea ce le permite ca nu trebuie să fie schimbate, cum spun unele doamne, la o perioadă care de 3-5 ani de zile sunt biocompatibile. Da, se spuneau că 10 ani este termenul de valabilitate a implanturilor. Nu este adevărat? Nu este adevărat, părerea respectiv, fiindcă deja suprafața sau textura implantelor care acoperă gelul este biocompatibilă cu organismul. Nu se formează cele capsule sau întărirea implantelor sau întărirea suprafețelor glandelor mamare, dar ele rămân naturale așa cum sunt. Gelul care este pe interior sau cel gel care se folosește actual este de o densitate sau viscozitate foarte pronunțată, 400, 500 și așa mai departe unități de măsurări de viscozitate. Ceea ce iarăși nu se împrește, chiar și dacă, nu vreau să vă spun, crapă un implant sau se întâmplă, el nu se împrește sau nu migrează din glanda mamară, ceea ce este în locul respectiv fix și noi putem să diagnosticăm foarte în rare ori că a avut loc spargerea sau eruperea suprafețelor respective. Dar vă spuneam că au 5 straturi. Ele le schimb sau le în 2 și nu crapă. Am înțeles. Implanturile sau mamoplastia. Da, mamoplastia, evident că da. Este cea mai răspândită operație plastică care se face? Ea a fost, este și sper că va fi, fiindcă în toată data orice doamnă tinde către un bust foarte frumos, un bust atractiv. De ce majoritatea doamnelor care recurg la intervenție chirurgicală, evident că sunt mamoplastiile. Sunt scumpe aceste operații plastice? Să vorbim poate chiar despre fiecare în parte. Păi, dacă tot am ajuns la mamoplastie, cât costă implanturile mamare? Dacă să vă zic că costul operațiilor în clinica în care activez eu mai mult de 15 ani de zile, ea este mai că constantă. Adică a costat 3.000 de euro, ceea ce a rămas 3.200, 3.500, cel mult euro. Variază în funcție de ce? Variază în funcție dacă noi avem un standard, adică obligator orice pacient este în staționar 3-5 zile. Adică nu facem contract cu ea, fiindcă în toate cauzele avem contract special garanție pe 5 ani de zile la implante, în primul rând, și la calitatea activității noastre, fiindcă este un contract juridic care îl semnăm între clinică medică, adică eu și pacientă. Variază, este 200-300 zile staționar, poate fi 3, poate fi 4, reabilitare, adică postoperator, obligator pacientele se află în staționar. Dar cât timp le ia femeilor să revină la activitățile normale? La o activitate normală, majoritatea cazurilor, o săptămână mediu, 2 săptămâni sau nu vreau să zic chiar
poate 3, dar nu 2 săptămâni, e cea mai bună perioadă deja când doamnele absolut activează așa cum și-au activat adică, până la intervenție chirurgicală. Nu durează mai mult reabilitarea sau după asta de asemenea? Mai este proceduri, mai este lucrări care le efectuăm, dar în majoritatea cazurilor 2 săptămâni le punem ca un standard. Astea în toate cazurile, în toate operațiile sau vorbim doar de mărire de mamoplastie, dar putem spune și în majoritatea operațiilor estetice, fiindcă estetica este o intervenție chirurgicală sau esteticile, operațiile estetice sunt operații nu de lungă durată care reabilitarea are avea loc. Asta e și țelul și scopul intervențiilor respective. Cât mai puțin timp post-operator. Așa, despre rinoplastie voiam să mai știu, pentru că de mult, câțiva ani buni în urmă, se făcea rinoplastie cu ajutorul ciocănașului, se distrugea osul. A rămas în vigoare și ciocănașul, a rămas în vigoare și deltițele. Nu este un laser sau altceva care este și laserul, dar osul cum n-ai da, trebuie să-l manevrezi sau să-l incizezi cu deltița, cu ciocănașul, liniștit, frumos și foarte bine se primește. Așa, și cât costă o astfel de operație? Până la 1000-1500 de euro, poate să fie, independență de. Așa, e mai ieftin. Fiindcă e o operație invazivă, se ocupă mult timp, am în vedere, cu activitățile intraoperatorii destul de modeste sau destul de responsabile. Dar ce se întâmplă în cazul în care, uite, persoana nu este mulțumită de rezultat? Pentru că presupun că aveți cazuri. Sunt cazuri, până ce o fi, nu vreau să zic multe sau puține, dar avem un contract prin care noi stabilim că orice intervenție chirurgicală are și rezultate, are și complicații. Adică în cazul când avem nesatisfacția unui pacient, majoritatea cazurilor este legată cu complicațiile care apar post-operator, ce nu depind de doctor sau de medic sau de tehnologiile care au fost aplicate, dar singur de reacția organismului pacientului. Fiecare organism reacționează diferit. Una poate să facă o hemoragie, alta poate să facă un hematom, alta poate să facă o chemoză oricare, care evident că durează timpul de reabilitare sau de rezorție a hematomului respectiv. Dar dacă nu este, spre exemplu, de rinoplastie, cum ziceam, și nu este mulțumit că, uite, totuși era mai bine anterior sau dacă rezultatele, mai ales la rinoplastie sau la mamoplastie, ele sunt vizibile de la bun început. De asta întrebam. Se fac și în contract este bine. Dar ziceam, se fac prin internet, poate le arătați cum vor arăta oamenii după procedură sau nu? Și la glandele mamare și la rinoplastiile sunt programe speciale, dar nu vreau să vă zic că în toată data noi sau ei trebuie să mizeze pe cea programă computerizat care noi o să arătăm că uitați, uite așa să arate în realitate post-operator. Vreau să vă zic că nu în 100% ceea ce arată calculatorul o să fie în realitate în rezultatul post-operator. De ce eu întreb data când discut cu pacienții, discutăm variante. Așa, o fi rezultat asta. Dumneavoastră îl înțelegeți? Este scris în contract. Este și obligațiunile noastre, că noi ne obligăm să efectuăm intervenția chirurgicală conform tehnologiilor mondiale, conform procedurilor sau protocolelor mondiale, care noi suntem deja pregătiți pe acest capitol. Am înțeles. Bun, eu vă mulțumesc mult pentru explicațiile pe care ni le-ați dat. Eu mă gândesc sau cred de fapt că este așa că atunci când nu este cazul ca persoana să recurgă la intervenții chirurgicale, pentru că sunt multe domnișoare în special care au așa o idee fix că vor să-și mărească sânii sau vor să facă o rinoplastie în cazul în care nu este nevoie, încercați să-i convingeți să nu o facă, nu? Eu în majoritatea cazurilor niciodată nu am încercat să-i conving să facă. Și într-al doilea rând, dacă văd că persoana nu este bine stabilită sau nu a înțeles bine rezultatul ce-l așteaptă, ce rezultate vor fi și ea încă nu este psihologic pregătită pentru o intervenție, în majoritatea cazurilor îi zic duceți și vă mai gândiți. Și mai informați-vă, mai citiți, mai vedeți, la altele le mai spun eu, nu necesităm bani. Așa e. Bun, eu vă mulțumesc, domnule Taran, vă doresc să aveți cât mai multe femei, adică să fie mulțumite de rezultatul care este din mâinile dumneavoastră. Mulțumesc mult și eu de invitație și vă doresc succes și dumneavoastră. Mulțumesc. Acum însă trecem tot la frumusețe. Ecaterina Lica vine cu rubrica noastră tradițională. De fapt, în fiecare zi aducem câte un tratament de înfrumusețare. Nu este unul cu bisturiul, este unul așa mai lejer. Haideți să vedem ce ne-a pregătit azi.